Thank God for this beautiful opportunity. It's a privilege to be with you all once again after a few days. Este un privilegiu să fim cu noi din nou după atâta timp. The past few days I was, as you know, traveling around the US, went to different states, and the Lord gave me a privilege to minister with the word. În ultimele săptămâni am fost prin Statele Unite și Dumnezeu mi-a dat un har deosebit să împărtășesc cuvântul. And you all were praying, and the Lord really blessed. V-ați rugat și Dumnezeu a binecuvântat lucrarea. And it's a privilege to be back again in His presence. Și este un har să fim din nou în prezența Lui aici împreună. The coming of our Lord is so near. Venirea Domnului este foarte aproape. And today we are gathered here for prayers. Și astăzi ne-am adunat aici pentru rugăciuni. And we all have issues in our life. Noi toți avem probleme în viața noastră. Health problems, Probleme de sănătate, family problems, probleme de familie, many issues. multe probleme. And when we are in the presence of the Lord, we have come with hope Și când venim în prezența Domnului, venim cu nădejde and faith. și credință. Because the word says that we are serving a God who heals. Pentru că cuvântul spune că slujim unui Dumnezeu care vindecă. He is in our midst. El este în mijlocul nostru. But we need to understand the nature of God in our life, the character of God. Dar noi trebuie să înțelegem natura sau caracterul lui Dumnezeu. See, you know how precious this word is. Vă știți ce prețios este cuvântul acesta? Many a times what happens as believers, we are not careful to study the word. Ca și credincioși, de multe ori nu suntem așa îngrijorați sau grijuliți să studiem cuvântul Domnului. Why has God given us His precious word in a language that we can understand? De ce ne-a dat Dumnezeu cuvântul lui prețios într-o limbă pe care o înțelegem? See, it's not a joke. We are walking around with the word of our Father. Nu este o glumă. Noi mergem în jurul nostru cu cuvântul unui tată. And in a language that we can understand. Și într-o limbă pe care o înțelegem. We have many desires. Noi avem multe dorințe. But you have to understand, He will not change. Dar trebuie să înțelegeți, El nu se schimbă. We are serving a God who doesn't change. Noi slujim unui Dumnezeu care nu se schimbă. Whether we like it or not, He will not change. De ne place sau nu, El nu se va schimba. That's where many people, they get offended at God. Din pricina aceasta, mulți oameni sunt ofensați sau se potignesc în Dumnezeu. Because when things don't work out the way we want, we get disappointed. Când lucrurile nu lucrează așa cum noi am vrea, noi suntem dezamăgiți. We come into the presence with great hope, Noi venim în prezența Domnului cu multă nădejde expecting to be healed, și expectăm să fim vindecați. expecting all problems to be solved. Expectăm ca toate problemele să se rezolve. But we all know that many times the prayers are not answered. Dar știm că de multe ori rugăciunile nu primesc răspuns. Is it true? Adevărat? Why? De ce? You know, one incident, with Jesus was busy with the ministry, and he gets a news that his beloved friend is sick. O întâmplare. Când Domnul vestea cuvântul bun, cineva îi aduce vestea că prietenul lui este bolnav. What did Jesus do? Ce a făcut Domnul Iisus? You tell me. Spuneți-mi voi. Did he rush? S-a grăbit? What did he do? Ce a făcut el atunci? He stayed there 2 more days. A mai stat încă 2 zile. And when is he coming? Și când vine el, After he is dead and buried. după ce prietenul a murit și l-a îngropat. When we read Matthew chapter 4, turn with me to Matthew chapter 4, verse 23 to 25. Matei 4, Matthew chapter 4, verse 23 to 25. versetul 23 la 25. Despre ca cine numește.
And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. And his fame went throughout all Syria, and they brought unto him all sick people that were taken with divers diseases and torments, and those who were possessed with demons, and those who were epileptics, and those who had the palsy, and he healed them. And there followed him great multitudes of people from Galilee, and from Decapolis, and from Jerusalem, and from Judea, and from beyond the Jordan. They have it all in Romanian. I hope you have read it in your Romanian language. But here I want you to see the ministry of Jesus. Aici vreau să vedeți misiunea lui Isus. 66 books, 66 de cărți în Biblie, 4 Gospels, 4 evanghelii. not 1 but 4. Nu una, ci 4. Why 4 Gospels? De ce 4 evanghelii? So that you can get the clear picture of who Jesus is. Ca să aveți o imagine clară a ceea ce este Isus. From one side Matthew is looking, the other Luke, Mark and John, 4 looking at one person. Deci fiecare evanghelist completează imaginea Domnului Isus. So that you know who he is. Ca să înțelegem cine Domnul Isus este. Today the problem with many believers is we have not understood who Jesus is. Astăzi problema multor credincioși este că ei nu au înțeles total cine este Domnul Isus. We just look at him as our Savior. Noi doar ne uităm la El ca un salvator. He is not only Savior. El nu este doar un salvator. Who is he? Cine este Domnul Isus? He is Almighty God. El este Dumnezeul atotputernic. Many of us just know him as the Savior only. Mulți dintre noi îl știm doar ca un salvator. He is Emmanuel. El este Emanuel. He is God himself walking as man. Este Dumnezeu însuși, mergând ca un om pe drum. You may think that, yeah, I believe. Poate te gândești, eu cred, I trust him. eu mă încred în El. But then why are you so worried then? De ce ești așa de îngrijorat atunci? Why are you so upset then? De ce ești așa trist? Many times we just looking at us, we are so worried as though we are orphans. Suntem așa de îngrijorați parcă am fi niște orfani. Why? De ce? And it's so hard for us to walk all alone. Și este așa de greu să mergi numai singur. Suppose one of you have a subject for prayers. Spuneți, adică unii dintre voi s-ar putea să aveți cauze pentru rugăciune. And at the end of this service we will be saying all those prayer requests. Și la sfârșitul slujbei de astăzi veți avea ocazia să vă spuneți cauzele. You must have informed the pastor and you have a prayer request. Poate că ați informat pastorul despre cauzele dumneavoastră. Suppose the pastor forgets to mention your name tonight. Să zicem că pastorul uită să vă menționeze cauza în seara aceasta. Will you be upset? Vei fi trist? Just because the pastor did not mention your name and request prayers, will you be upset tonight? Să zicem că pastorul a uitat, total a omis să menționeze numele tău și cauza ta. Vei fi trist pentru asta? Let's face the facts. Să avem problema în față. We want everyone to pray for me. Eu vreau ca toți să se roage pentru mine. For what? Pentru ce? To get healed. Să mă vindece, Domnul. Yes, we need the prayers of others. Da, noi trebuie să ne rugăm unii pentru alții. Avem nevoie de rugăciunea altora. We need fellowship. Avem nevoie de părtășie. But you have to understand who is there with you. Dar trebuie să înțelegi cine este acolo cu tine. There is someone with me. Este cineva cu mine. Who is he? Cine este El? He is the creator of the universe. Este creatorul universului. Now you tell me, which is the biggest sickness in the world? Spuneți-mi voi, care este cea mai mare boală din lume? Which is the biggest sickness? All the same thing. Cancer? Cancerul? AIDS? SIDA? Tuberculosis? Tuberculoza? Which is the biggest sickness? Care este cea mai mare? I go to the doctor. Eu merg la doctor. He is the best doctor in Canada and United States. Cel mai bun doctor din America și Canada. And I take an appointment. Și fac un appointment. And I go and sit there.
Și merg și șede în oficiului. And he says, what's your problem? Și el zice, care este problema ta? And I said, my problem is my brother bought a brand new car and I'm feeling jealous. Și eu zic că problema mea este că fratele meu și-a cumpărat o mașină nouă și eu sunt gelos. I walk into the Walmart and it's very hard for me to control myself. Și mă duc în Walmart și este foarte greu să mă controlez. Da? I go to the church, some brother said something, I'm irritated. Mă duc la biserică, un frate mi-a zis ceva și sunt foarte iritat. I'm afraid of death. Pentru că mă tem de moarte. Do you have any medicine? Aveți o medicină pentru asta, doctore? What will this great doctor say? Ce o să zică doctorul acesta frumos? Does he have any solution for that? Are vreo soluție pentru problemele astea? What will this great man say? Ce va zice omul acesta mare? I can't do anything. Eu nu pot să fac nimic pentru tine. If you can't solve that problem, then what problem can you solve? Dacă nu poți să rezolvi aceste probleme, atunci ce probleme poți să rezolvi? The other day we were walking in Texas with one pastor. I went to Seguin, just walking through the market. În cealaltă zi am fost cu un pastor din Texas și mergeam prin piață sau prin magazine. And there we saw outside a medical shop, it was written. Afară, la un oficiu medical, afară lui era scris. You know what is written? Știi ce era scris? Your health is our business. Sănătatea ta este businessul nostru. Yes. It's true. Este adevărat. They do business with our health. Ei își fac un business din sănătatea noastră. And when you go to a doctor's place, Și când mergi la un doctor, you know, practicing surgeon, practicing doctor. un doctor care practică, deci un doctor care face operații. That's what it's written there. Așa scrie acolo. Practicing. Practică. Un doctor care practică operații. What does that mean? Ce înseamnă asta? He's still practicing. He has not learned. El practică, tot practică, încă n-a învățat. It's true. E adevărat. That fellow is practicing because he didn't design this. El practică a face operații pentru că nu el a format corpul. If my kidney is not functioning, he'll say, I'll put you on waiting list. Let someone die so that I can get that spare part and put it inside you. Dacă rinichiul nostru nu mai poate funcționa, zice, uite, te pun pe o listă de așteptare și dacă unul moare, iau rinichiul și ți-l dau ție. Is it true? Adevărat? Da. When sickness comes, Când vine boala, let's be practical. să fim practici, What do you do first? ce faci prima dată? Pray? Te rogi? What do we do? Ce faci? Huh? Take the doctor's appointment. Facem un appointment la doctor. And when everything fails, Și când și asta cade, where do we come? unde venim? Where do we go? Unde mergem? Church. So when you buy something brand new, Când cumperi ceva foarte nou, you know they give you a whole set of papers also with that. îți dă instrucțiuni cu acest obiect. It's the guarantee papers. Au hârtiile de garanție There is a guarantee period mentioned, și o perioadă de garanție and there are conditions. și sunt condiții. See, there's a difference between warranty and guarantee. You know that. Este o diferență între garanție și Warranty. You don't have two words? There is a difference between warranty and guarantee. You know what's the difference? ce ți-e garantat și ce ți-e asigurat. What is warranty? What is warranty? Ce este o asigurare? If the thing goes out of order, they'll repair it. Dacă lucrul acesta se strică în timp, ei ți-l vor repara. But what is guarantee? Ce este o garanție? They will replace it. Ți-l va da în loc la cel stricat. Va da altul. You know the difference? Știți diferența? Warranty will repair it, guarantee will replace it. Deci, asigurarea îl va repara, garanția ți-l va da unul nou, un altul nou. So today that you don't get guarantees, you get warranties. Astăzi nu obții garanții, ci obții asigurări. And to get that thing repaired is costly than buying a brand new thing. Și ca să-l repari, costă mai mult decât dacă ai cumpăra unul nou. But if you go for guarantee, Dacă mergi pentru garanție,
You have to go to the service center, right? Trebuie să mergi la locul unde se repară obiectul. You have a product from Canon or Sony, you can't go into any shop, you'll have to go to the authorized service center. Dacă ai un produs de la Canon sau de la altă companie, trebuie să mergi la ei, la serviciile care repară felul acela de obiect. You give it to them and they'll check your papers. Is it still under the guarantee period? Îl dai înăuntru și ei verifică hârtiile tale dacă încă mai are garanție. And if it is in the guarantee period, Dacă da, este în garanție, the serviceman will look at the whole thing. omul care trebuie să repare se va uita la tot obiectul. Have the seals been broken? Dacă l-ai desfăcut unde nu trebuia, de exemplu ai stricat sigilul, If the seals are broken, dacă sigilul este rupt, what will he say? ce va zice? Your guarantee is over. S-a terminat garanția la obiect? Where did you take this before coming here? Unde ai dus obiectul ăsta înainte ca să-l aduci la mine? So I tried it on my own. Eu am încercat, eu am făcut asta. Now since it doesn't work, I brought to the authorized service center. Când am putut să-l repar, ți-am adus ție. They'll say guarantee is over. Și el zice atunci garanția nu mai lucrează. In the same way. În același fel, This body has a guarantee period, not warranty, guarantee. acest corp are o garanție, o What? perioadă de garanție. What we do, Ce facem noi? we go to every other shop and when nothing works, we come to the authorized service center. Mergem la fiecare alt shop, deci la tot felul de doctor și când nimeni nu ne poate ajuta, venim la oficiu autorizat de Dumnezeu. You are the one who made. I have hope, I have faith. Și noi suntem aceia care zicem, avem nădejde, avem credință. So where was your hope and faith when sickness came? Why did you run there with all your hope and faith? You should have come here. Unde ți-a fost nădejdea și credința când ai fugit la toți doctorii? Trebuia să fii aici cu ea. Is it true? E adevărat? Does Jesus heal today? Vindecă Domnul Iisus astăzi? Is there power in the name of Jesus? Este putere în numele Domnului Iisus? Then as a child of God, where are you supposed to go? Ca copil al lui Dumnezeu, unde trebuie tu să mergi? Can't he heal? Nu poate El să vindece? Does he need the help of the doctor to heal your body? Are nevoie de ajutorul doctorului ca să vindece corpul? That name of Jesus has still power. Numele Domnului Iisus are putere. He said, by my stripes ye are healed. El a zis, prin rănile mele sunteți strămăduiți. Thank God for the precious blood of Jesus. Mulțumim lui Dumnezeu pentru prețiosul sângele al Domnului Iisus. If he can deliver me from sin, Dacă El poate să mă elibereze pe mine din păcat, can he heal me from cancer? mă poate vindeca de cancer? Yes. Which was the biggest sickness? Care este mai mare boală? Păcatul sau cancerul? If you have cancer, Dacă ai cancer, it's paining you. îți cauzează durere pe You, tine. you don't stink. Dar nu miroase, adică nu se răspândește o... You know what is stinking? Stink means bad smell. Deci nu răspândește miros urât. You have cancer, I can sit with you and I can pray with you because you don't stink. Deci nu miroase în afară cancerul cel mai mult decât. But when you have sin, Dar când ai boală, când ai păcat, can anyone sit with you? poate cineva să șadă lângă tine? You stink. Nu, miroase păcatul, adică emană. You open your mouth and you have all dirty words to say. Deschizi gura și spui cuvinte negative. Your walk is not good. Umblarea ta nu este bună. That's how we were, right? We were stinking in sin. Așa am fost noi, am emanat. If we opened our mouth, we didn't have any good to say. Și dacă ne descriam gura, nu aveam nimic bun pozitiv să zicem. Thank God he healed me from sin. Mulțumesc lui Dumnezeu, m-a vindecat de păcat. How did he heal? Cum m-a vindecat? You remember the first time you came to Jesus? Ți-amintești prima dată când ai venit la Iisus? What was your first prayer? Care a fost prima ta rugăciune? I am a sinner. Eu sunt un păcătos. Did he tell you to walk around the church on your knees? Ți-a spus să mergi pe genunchi în jurul bisericii? Put some money in the offering box, let me see the sound of the money that's falling in that. Pune niște bani sau uite câți bani ai pus acolo? Did he say burn some candles? Arde niște lumânări? What did we say?
Ce a zis Domnul? I am a sinner. Ce am zis noi? I-am zis, eu sunt un păcătos. How long did it take to be healed? Cât timp a luat ca să fim vindecați? 1 month? O lună? 1 year? Un an? How long? Cât timp ne-a luat să fim vindecați de păcat? That same moment, the worst sickness in mankind, we were healed. În același moment, cea mai grea boală a umanității a fost vindecată. So now when sickness comes, Acum când vine boala, as a child of God, ca și copil al lui Dumnezeu, that person who is sitting there saying that your health is my business, I say thank you. persoana doctorului care zice sănătatea ta e business-ul meu, zic mulțumesc frumos. Let cancer come, Lasă să vină cancerul, let any sickness come. orice boală să vină. I don't run here and there. Eu nu fug aici și dincolo. Why? De ce? My healer is with me. Căci vindecătorul meu este cu mine. There is power in the name of Jesus. Este putere în numele lui Isus. I don't go to the Columbian hospital, I go to the Calvary hospital. Eu nu merg la spitalul columbian, merg la spitalul de la Calvar. There, if you go to the different Colombian hospital, I don't know the names of the hospitals. If you go there, it's a pity. They put all these needles and all those things. Man, what's that? Când mergi la spital, îți spune tot felul de ace să te testeze. Ce este asta? Last time when I came, I went to meet one brother in a hospital here. Data trecută când m-am vizitat, am vizitat un frate în spital aici. He's there for 4 days. El a fost acolo 4 zile. And I said, what happened, brother? Did they find out anything? They said, still they are doing some research. They have no clue. 4 days. Și am zis, frate, ți-au găsit ce e rău cu tine? Nu, zice, încă caută, încă cercetează. Nu, 4 zile, n-au reușit. I said, then what's the point in lying in the bed when the poor doctors can't figure out what's wrong with you? Eu i-am zis, bă, ce stai aici în patul ăsta, că ei sunt în stare să găsească ce e rău. Thank God, the healer is with us. Mulțumesc lui Dumnezeu, vindecătorul este cu noi. Even before you get sick, He knows. Înainte ca tu să te îmbolnăvești, El știe. He has your X-ray. El are deja radiografia ta. I was in Columbus. One of our brothers, he had a kidney stone. Suddenly, he went to the hospital. În Columbus, un frații mei a avut pietre la rinici și dintr-o dată s-a dus la spital. And he gave us a call. We said, where are you? I am in the hospital. What happened? Kidney stone. Ne-a dat un telefon și am zis, unde ești? Sunt în spital. De ce? Pentru că am pietre la rinichi. So we rushed. Și ne-am grăbit. He's lying there on the bed. Stă pe pat, așa. How do you feel? Cum te simți? Yeah, pain is there. Am durere. And then after some time, you know the bill, how much bill came? Și după ce a ieșit de acolo, știți cât a trebuit să plătească? He was in the emergency for 1 hour. They asked him to pay $5,000 US. I said, are you healed now? He said, I'm feeling better now. $5.000 după o zi în spital și l-am întrebat, te simți mai bine? Zice, da. For 1 hour, $5,000 US. I said, man, if you had knelt down free of cost, He would have delivered you. Pentru o oră, $5.000, am zis, frate, dacă te-ai plecat pe genunchi, ar fi costat mai puțin. When the service center is there, he says, go loaf around and one day you will come. Thank God, even after all the guarantees, we destroy everything, He still heals. Centrul de vindecare este aici. Te duci în jur, te duci la toți doctorii și tot aici o să ajungi. Și dacă ți-a expirat garanția, El tot te vindecă. Even if we mess up with our body, still He heals. Și dacă ne batem joc de corpurile noastre, adică dacă le neglijăm și nu ne lucrăm cum trebuie, El tot ne vindecă. I was in Louisiana, I went to a church and the pastor had flu. Am fost la o biserică și pastorul avea o răceală sau o gripă. So I went, I said, Pastor, praise the Lord, I wanted to shake his hand. He said, no, don't shake, you will catch flu. I said, what's that? Am vrut să dau mâna și zice, nu dau mâna că o să iei gripa de la mine. Și am zis, ce e asta? He said, you'll catch. He's not shaking hands with anyone, he's standing there. I said, that's the funniest thing I have seen, not shaking hands. Nu dau mâna cu nimeni, ca să nu-i îmbolnăvească. Și am zis, ce mai hazliu lucruri pe care le văd astăzi. So then after sharing the word, he says, man, I want to hug you, you're not afraid of death. Și după ce am împărtășit cuvântul cu el, i-am vrut să-mi dau o îmbrățișare. Zice, tu nu te temi de moarte. I said, why are you afraid? Why are you afraid? I told him. De ce te temi? De ce te temi tu? One person has flu, everyone catches flu.
Dacă unul are gripă, toți trebuie să o ia. Why? De ce? I just want you to tell you a fact. Trebuie să vă spun un fapt. This body, you know how beautifully it has been designed? Știți ce minunat a fost format, a fost creat corpul acesta? The one who designed it has made it so beautiful. Cel care l-a făcut, l-a procreat, l-a făcut foarte, foarte frumos. There is an immune system in our body. Este un sistem de luptă împotriva bolilor în corpul nostru. Now, I don't know whether you have seen someone whose hands are cut. Dacă ați văzut un om sau pe cineva a cărui mână a fost tăiată, Does it pain immediately? imediat vine durerea, Your hand is cut. mâna e tăiată. Does it pain? Vine durerea imediat. You'll see that man walking with the half of the hand in his other hand, walking to the hospital. It's not paining. Că ia jumătatea aia de mână în mâna cealaltă și se duce și nu totdeauna doare, depinde de unde este. Yesterday, the Boston bomb blast, one man, his legs are gone, but still is trying to stand up. În bombardamentul de ieri din Boston, un om i-a dat picioarele afară din corp, deci explozia, și el tot încerca să stea în picioare. It doesn't pain immediately. Nu te doare imediat. But after some time, Dar după un timp, that's when the pain starts. atunci începe durerea. And if your body cannot bear the pain, Și dacă corpul tău nu poate să sufere toată durerea aceea, you will lose your conscience. îți pierzi conștiința. That means it's so systematically timed. Este atât de programat, așa de sistematic corpul, This body is so sophisticated. este atât de sofisticat. But you know what happens? Știți ce se întâmplă? When you eat all these medicines, Mănânci toate medicamentele astea, what's happening? ce se întâmplă? This immune system and everything gets destroyed. Îți distrugi sistemul imun, sistemul de luptă împotriva bolilor cu medicamentele. One catches flu, everyone catches flu. Unul are gripă, toți o iau de la el. What happened? De ce? All these medicines destroyed your immune system. Toate medicamentele astea distrug sistemul imun. I'm not telling you don't eat medicines. Nu spun să nu iei medicamente. Going to the hospital is not wrong. A merge la spital nu este totalitate rău. But when I'm telling you, when the Creator is with you, Dar când Creatorul este cu tine, can you come to Him? poți să vii la El? Can you come into your Creator's presence? He will heal you without any bills to be paid. He paid the bills. Vino în prezența Creatorului tău, El te va vindeca fără că să plătești. Toată vindecarea asta a fost deja plătită. Here we see Jesus performing the miracles. Iisus, făcând minuni. He's doing the miracles. El face minuni. And we were saying how he healed Bartimaeus and the other people. Și am menționat cum a fost vindecat Bartimeu. You know, the blind man, God spit on the dust and applied it on his eyes. La ori, Domnul Iisus a scuipat pe pământ, a făcut tină și a uns ochii. What did he do with Bartimaeus? Ce a făcut cu Bartimeu? Did he spit on his eyes? A scuipat pe ochii lui? What did he tell him? Ce i-a zis lui? What do you want? Ce vrei să fac? He says, I want to be healed. Vreau să mă vindești, să-mi capăt vederea. Get up and walk. Alt slăbănoc, deci ridică-te și umble, i-a zis Domnul. He threw away his clothes and other things. He started walking. Și a aruncat mantaua la pământ și a început să meargă. But that's not how he did with the other guy. With the other guy, he applied some paste here. Dar cu orbul a făcut-o în mod deosebit, i-a pus tină pe ochi. And then what did he tell him? Și ce i-a zis pe urmă? Go to that pond. Du-te la apă. And can you see this man? He spit, applied here, going to the pond. Deci scuipat împreună cu tină, aplicat pe ochi și trebuie să meargă până la apă. Now suppose after this service I call all the sick people here and you are here and I say, I spit on your face. Will you like it? Se zice că după serviciu vă chem pe toți bolnavii în față și eu aș face ce a făcut Domnul Iisus, tină și așa, și ți-ar place? We all want some oil to be applied. Nu, noi vrem ulei, un de lemn să fie pe frunte. But what did Jesus do? Dar ce a făcut Domnul Iisus? Applied some oil? A pus un de lemn? Did Jesus apply oil for anyone? Un de lemn pentru oricine? Nu?
But we apply oil. Dar noi punem un de lemn. But applying oil in the Old Testament is something else. In the New Testament, applying oil is for those who don't have faith. În Vechiul Testament era pentru un alt motiv când le puneau un de lemn. În Noul Testament, un de lemn se pune la cei care nu au credință. The Old Testament oil is for the anointing. No one knows how that oil is made. It smells. It's very fragrance. Un de lemnul din Vechiul Testament era foarte frumos mirositor, era pus ca și ungere. You can't apply it on anyone. Puteai să ungi pe oricine. It's for the priests. Era pentru preoți. But in the New Testament, Dar în Noul Testament, we apply oil for those who don't have that much faith. For them, if you apply little oil, they feel, yes, something has been applied. noi punem un de lemn pe cei care nu au chiar atâta credință și li se pare chiar simt bine dacă le-ai pus un pic de un de lemn pe frunte. Mark 16, Jesus says, those who believe, they'll apply oil and heal. În Marcul 16, Domnul Iisus ce zice? Că cei care cred le va pune un de lemn și vor fi vindecați? What did he say? Ce zice el? Can you take that? Mark chapter 16. Marcul 16, verse 17. versetul 17. And these signs shall follow those who believe. In my name they shall cast out demons, they shall speak with new tongues, they shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick and they shall recover. Is it written they'll apply oil? Ce scrie să punem un de lemn? No. But today you will get holy oil, olive oil, prayed scarves, what not. You have a whole business house in the name of Jesus. Astăzi primești ulei sfânt, ulei de măsline, basmale sfinte, tot felul de business-uri. So many things going on in the name of Jesus. În numele lui Iisus se propagă. You have to understand, if you don't do it according to the scripture with all these things, someone else will come in. Be careful. Dacă nu faci exact cum îți indică Scriptura, altceva va veni peste tine și ai grijă. There is another spirit roaming around in the churches. Alt spirit care înconjoară bisericile. If you do anything, it should be according to the Bible. Ce facem trebuie să fie în acord cu Scriptura. If it is in the Bible, you have no option, you have to do it. Dacă este în Biblie, nu ai opțiune, trebuie să faci așa. If you don't have in the Bible, if you do it, you will have to bear the consequences of that. Dacă faci ceva care nu este indicat în Biblie, atunci vei trage consecințele. To pray for a sick, you don't need a pastor to pray. Anyone who believes can lay hands and the people will be healed. Te rogi pentru un om bolnav, nu trebuie pastorul să vină. Tu, oricine crede, poate să-și pună mâinile peste bolnav și el să se vindece. If the children pray for you, will you be healed? Dacă copiii tăi se roagă pentru tine, vei fi vindecați? Yes or no? Yes. The Bible says those who believe. Biblia spune cei ce vor crede. The sickness is not frightened with the name of Matthew or Finney. The sickness is frightened when you take the name of Jesus. Boala nu fuge pentru numele lui Matthew sau al altuia, boala fuge în numele lui Iisus. All that you have to do is lay your hands by faith and the person will be healed. Trebuie să faci să spui mâine cu credință și persoana va fi vindecată. So what did Jesus do? Ce a făcut Domnul Iisus? Spit on the dust, applied it on the eye. Pe pământ a făcut tină și l-a aplicat tina pe ochi. Why is he doing that? De ce face asta? Can't you heal him the way you heal Bartimaeus? Ce nu l-a vindecat la fel cum l-a vindecat pe Bartimeu? Why do you want him to go all the way to that pond? De ce trebuie omul acela să se ducă până la apă? Why? De ce? He is telling us he is the one who designed the eyes. El explică prin asta Domnul Iisus că El este Cel care a format, a făcut ochiul ca creator. If the modern day doctors came, they would have taken the eye from someone and put it in your eyes. Dacă venea un doctor, lua ochiul de la un mort și îți spunea ție să ai ochi. I don't know how many of you have seen duplicate eyes. If you look at the eye, it appears like an eye, but it is not an eye. Nu știu dacă ați văzut ochi falși care apare ca un ochi, dar totuși nu este un ochi. But what did Jesus do? Ce a făcut Domnul Iisus? Applied that paste. A pus tină pe ochi. And what did this brother do? Și ce a făcut omul acesta? Went and washed his face. S-a spălat pe ochi. Was his sight restored? A văzut cu ochii? Why? De ce? What is he saying? Ce
Ce zice el? He is the one who designed. El, Domnul Iisus, este acela care a format, a făcut ochiul. You know another incident, one guy got healed. He said, can you see properly? He says, I say trees. În altă întâmplare, pe un or pe care l-a vindecat, l-a întrebat cum vezi și el zice, văd oamenii ca niște copaci. Is it true? Is it in the Bible? Healed, but he is not seeing men. He is seeing what? Dar îi vede ca niște copaci. Trees. Have you gone to the optometrist? Ai fost vreodată la optometrist cu ochii? What does he do? Ce face el? He puts that lens and then he adjusts it. Pune lentilele și le ajustează. And then he says, can you see properly now? O să vedeți mai bine acum. He's adjusting the lens. Le ajustează. Same way Jesus adjusted his lens and he said, now can you see men? He says, yeah. Domnul Iisus a ajustat vederea acestui om vindecat și acum vedea oamenii bine. When the lens was out, he started seeing people as trees. When it is adjusted, he says, yeah, and now I can see men. Când nu era vindecarea totală, atunci el vedea oamenii ca niște copaci. Acum el a zis Domnul Iisus, acum văd bine, îi văd bine. Why I'm saying all these things? Can you believe who is with you? Ce zic toate acestea? Crezi tu că El este cu tine? Is he the answer for all your problems? El este răspunsul la toate problemele tale. Turn with me to Exodus Exod, chapter 15, capitolul 15, verse 22 onwards. versetul 22 înainte. So Moses brought Israel from the Red Sea, and they went out into the wilderness of Shur, and they went 3 days in the wilderness and found no water. And when they came to Marah, they could not drink of the waters of Marah, for they were bitter. Therefore the name of it was called Marah. And the people murmured against Moses, saying, what shall we drink? And he cried unto the Lord, and the Lord showed him a tree, which when he had cast into the waters were made sweet. There he made for them a statute and an ordinance, and there he tested them. And said, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, and will do that which is right in his sight, and will give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee. The other day we shared how the children of Israel crossed the Red Sea. În alte zile am împărtășit cum poporul Israel a trecut prin Marea Roșie. Delivered out of Egypt. Scoși în Egipt. And you saw how they stood before the Red Sea. Și ați văzut cum au stat în fața Mării Roșii. They murmured. Au murmurat. Grumbled. S-au îngrijorat. But he opened a way right through the Red Sea. Dumnezeu a deschis un drum prin mare. So now on the other side of Red Sea, it's a great revival. Pe partea cealaltă, după ce i-au trecut, este o mare trezire. On the other side, they were all cursing and getting mad at God. Pe partea de unde au început, ei blamau pe Dumnezeu și comentau într-una. That's how when new people come to the church, they come with all their problems, they are sitting in the front. When once the problem is gone, where are they sitting? At the back. Când oamenii vin la Hristos, vin tot mai în față. Când s-a dus problema și li s-a rezolvat, stau pe ultima bancă. From that we understand it's the problem that brings you closer to God. De aici înțelegem că problemele te aduc mai aproape de Dumnezeu. Once the problem is over, we are also going out. Ce trec problemele, ne depărtăm. So you know, Jesus is going big ministry, healing ministry. Thousands are following Jesus. Domnul Iisus avea o mare misiune de vindecare, mulțimi îl urmau. Not one person returns home with a sickness, everyone is healed. Pe toți ei vindecă, aici nu se ducea bolnav acasă. It's a big revival crusade going on. O mare trezire care se întâmpla. Everyone is bringing their sick. Toți își aduceau bolnavii. But how long did this ministry continue? Dar cât a continuat misiunea aceasta? All the 3 years? Toți 3 ani? Did Jesus heal all the sick throughout his ministry? Domnul Iisus a vindecat în tot timpul misiunii lui? You have to study the ministry of Jesus. Trebuie să studiem misiunea Domnului Iisus. In the beginning, he is healing everyone. La început, el vindeca pe toți. 3-day conference, no breakfast, no lunch, no dinner. No tea breaks. 3 zile de vorbire în pustie, nu mâncare dimineața seara. Is it true? Adevărat? If we also conduct 3-day conference
day and night here, how many of you will be here? Dacă vom sta aici 3 zile, ziua și noaptea, câți dintre voi veți rezista, veți sta? We need a coffee break, we need a tea break, we need a lunch, we need dinner. For that we'll have to collect money. 3-day conference in Jesus' time. No water, no coffee, no lunch. Sitting and hearing. Trebuie pauze, ne trebuie mâncare, ne trebuie să venim, dar în timpul Domnului Iisus 3 zile, toți au stat și au ascultat. On the third day they got some snacks to go home. A 3-a zi le-a dat ceva să mănânce. Why were the people following Jesus? De ce urmează oamenii pe Iisus? Did they love him? Îl iubeau? Did they love him? Îl iubeau pe Iisus? Can you see, there are two groups of people walking with Jesus. Vedeți că sunt două grupări de oameni care umblau după Iisus. Disciples are there, Ucenicii and then the crowd is there. și apoi mulțimea. You know, he healed 10 lepers. El a vindecat 10 leproși. How many came after that? Câți au venit să-i mulțumească? Only one. Unul. If I was there in Jesus' place, I would have said, I know you people are not going to come to church. Only that one who will come, I am healing him. Rest, get out. Dacă eram eu în locul Domnului Iisus, i-aș zice, uite, ăia nu sunt foarte serioși, numai pe ăsta care o să vină să mulțumească pe urmă, numai pe ăsta vindec. Jesus knew that only one will come. Domnul Iisus a știut că unul singur va veni să mulțumească. But he healed everyone. Dar i-a vindecat pe toți 10. Why? De ce? They were coming for healing. Pentru că ei au venit pentru vindecare. But a time came when he started teaching, did the crowd increase or decrease? A venit timpul când Domnul Iisus a început să învețe, s-a scăzut mulțimea sau a crescut? Decrease. Why? A descrescut. De ce? He is the same Jesus. Același Iisus, You have been healed. oamenii care au fost vindecați, Now why don't you want to follow? de ce n-au mai vrut să-L urmeze? He is too tough. Pentru că acum era mai aspru puțin. When Jesus is carrying the cross and going, Când Domnul Iisus își duce crucea și merge, you know, stones are being thrown. îi aruncă pietre. Who are throwing the stones? Cine aruncă pietre în el sau cine îl acuză, cine îl huiduiește? Whole lot of them have been healed by Jesus. Acei pe care Domnul Iisus i-a vindecat. When the healer is standing before Pilate, what are the people saying? Când vindecătorul acesta stă în fața lui Pilat, ce zic oamenii? Let his blood be upon us and our children. Să vină sângele lui peste noi și copiii noștri. Why are you saying like that? De ce zic ei așa? Did he not heal? Nu i-a vindecat? Did he not give you food? Nu le da mâncare? Did he trouble you in any way? I-a deranjat cu ceva? Yes, we have been healed. Da, ei au fost vindecați. But we don't like his teachings. Dar nu ne place învățătura lui. We want Barabbas, but crucify him. Mai bine hoțul Baraba și pe acest Iisus să-l crucifici. Jesus healed. Domnul Iisus a vindecat. But remember, healing was not the primary thing, it was secondary. Dar vă amintiți, Domnul Iisus nu considera vindecarea pe locul întâi, era al doilea în importanță. What is the primary thing? Ce era importanța numărul 1 al Domnului Iisus? Relation with God has to be restored. Relație cu Dumnezeu trebuie să fie restaurată, trebuie să fie. When that relationship is restored, everything else is bonus. Când relația este restabilită cu Dumnezeu, toate celelalte lucruri sunt deasupra. If you seek the kingdom of God, all these things will be added. Dacă căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu, toate celelalte lucruri vi se vor da pe deasupra. We have been delivered from sin. Am fost eliberați de păcat. He delivered the children of Israel out of Egypt. El a eliberat pe copiii lui Israel afară din Egipt. Now standing on this side of the Red Sea, there is a great revival meeting. Dincolo de Marea Roșie este mare trezire și bucurie. Who all are there before the children of Israel? Cine sunt acolo? Toți copiii lui Israel. I want you to understand the seriousness. Trebuie să înțelegeți seriozitatea faptului. Who are lying before the children of Israel? Cine stă? Cine a murit în fața copiilor lui Israel? Whole Egypt has been destroyed. Tot Egiptul a fost distrus. These are the dead bodies of the soldiers who came chasing them. Corpurile moarte ale armatei lui Faraon. Not one escaped. Nici unul n-a scăpat. Everyone was finished off. Toți au fost omorâți în mare. Whole Egypt is destroyed. Tot Egiptul a fost distrus. All the enemy has been destroyed.
Toți dușmanii au fost distruși. Why did God destroy them like that? De ce a distrus Dumnezeu așa? I want you to stop and understand the ways of the Lord. Opriți-vă și gândiți-vă felul lui Dumnezeu de a lucra. Brought the children of Israel through the Red Sea. A dus copiii lui Israel prin Marea Roșie. That was not the way for them to go. Nu era o cale care ei ar fi mers natural. It was the Lord who brought them through that path. Dumnezeu i-a dus prin mijlocul mării. Why? De ce? To destroy the enemy completely. Distrugă dușmanii complet. Now Israel does not have to look back and worry that someone is following them. Acum Israel nu se mai uită înapoi, mă urmărește armata lui Faraon. Can you understand that, the ways of the Lord? Puteți să înțelegeți felul lui Dumnezeu de a lucra? If they had not come through the Red Sea, Dacă n-ar fi trecut prin Marea Roșie, few of them would be always looking back and walking like this. se uitau înapoi cu grijă tot timpul. Why? De ce? Who knows that Pharaoh will come again? Vine Faraon iarăși. Thank God he is not making us walk to Canaan like this in reverse gear. We have to just walk straight. Mulțumesc lui Dumnezeu, i-a făcut să meargă înainte, nu să se mai uite înapoi, să se îngrijoreze. But it's a tragedy today. Many believers are walking reverse gear. Dar astăzi mulți credincioși merg tot cu frica de spate. Can you understand? Înțelegeți? Can you just turn your car and drive straight instead of driving reverse? Deci întoarce mașina și du-te înainte, nu mai te tot uita înapoi. Why are you afraid of that cancer? De ce te uiți la cancer? Why are you afraid of that problem? De ce te uiți la problemă? Why are you afraid of that devil? De ce te uiți la diavol? The story has been finished on the cross. Istoria a fost deja salvată de cruce. Even though the body is full of pain, he shouts, "It is finished." Corpul era foarte mare în durere, el a zis, s-a isprăvit. Can you accept it? Accepți asta? Why we are afraid of sickness today? Because I don't accept when he said it is finished. De ce mi-e teamă de boală? Pentru că nu accept că Domnul Iisus a isprăvit. That's the reason I am disappointed, I am frustrated, because I am driving reverse gear. Motivul pentru care sunt îngrijorat și foarte întristat este pentru că tot înapoi mă, tot înapoi. He finished the work on the cross. Isprăvit lucrarea pe cruce. You don't have to be worried about anything now. Nu trebuie să te îngrijorezi de nimic acum. Let death come. Ați vine și moartea. As children of God, we can say, "Oh death, where is your sting?" Copiii lui Dumnezeu spunem, o moarte, unde ți este boldul? Why were we baptized in water? De ce ne-am botezat în apă? We not only believed in Jesus, Nu numai că am crezut în Iisus, we are baptized in water. am fost botezați în apă. What is baptism? Ce înseamnă botezul? This body is not mine, it is His. Corpul acesta nu mai este al meu, este al lui. It was mine, but now it is His. A fost al meu și acum este al lui. And He says, "I purchased that with my own blood." Cumpărat cu Iisus sângele meu. Can you accept it? This body is not mine. Corpul acesta nu este al meu. This belongs to the one who purchased it with His own blood. Aparține celui care l-a cumpărat cu sângele lui propriu. Can cancer do anything? Poate cancerul să mai vină, Let cancer come. să vină cancerul Let sickness come. și boala. This body is not mine. Corpul acesta nu este al meu. It is His. And He is with me. El este cu mine. Though this body is weak, He is in the temple. Și dacă corpul meu este foarte slab, el este în templul acesta slab. When I accept that fact, healing starts. Când accept faptul acesta, vindecarea începe. If you don't accept it, no matter if all of us put our hands and feet on your head, it's not going to work. Dacă nu accepti asta, puteți să punem și mâinile și picioarele pe tine, nu se va vindeca nimic. Can you accept that? Accepti asta? That the price has been paid? By my stripes ye are healed. Rănile mele sunteți tămăduiți? He said it, I believe it. El a zis, eu cred. No doubts. Nici îndoială. Oh sickness, what can you do? O boală, ce poți tu să-mi faci? As believers, when He allows these problems, Ca și credincioși, când El îngăduie problemele, it's with His permission. este prin permisiunea Lui. What are we supposed to do? Ce trebuie noi să facem? The Red Sea is over. Marea Roșie în urmă, There is a wilderness in front of us. este o pustie în fața noastră. The children of Israel are walking Copiii lui Israel mergeau prin pustie 3 days without water. 3 zile, fără apă. And then they see water. Și pe urmă, ce zic? And can you see the people rushing? Apoi văd apa și toți se grăbesc foarte tare la apă. And when they rushed, Și când s-au grăbit așa, drank water, au băut apă,
What's the reaction on the face? Ce reacție au pe față? We are serving a God who will give you experiences like this. Slujim unui Dumnezeu care îți va da experiențe de felul acesta. When Red Sea is crossed, it's a revival. Când ai trecut de Marea Roșie, ești foarte, foarte fericit. But after 3 days, Dar după 3 zile pustie pe apă, where's the revival? unde este bucuria? I'm in the dawn. Where's the song? Unde este cântarea? Hallelujah. The water is bitter. Oh, că apa este amară. What do we do? Ce facem? Now what do we do? The water is bitter. Ce facem? Ok, apa este amară. Can you look at the situation into which He puts you? Poți să vezi situația în care El te pune? 3 days walking. 3 zile de mers. And then the water we get is bitter. Și pe urmă apa asta amară. What do you do now? Ce faci acum? Grumble? Murmur? Comentezi? Cârtești? Get mad at God? Te mâni pe Dumnezeu? And what's the solution? Și care este soluția atunci? What does Moses say? Ce zice Moise? And he cried unto the Lord, and the Lord showed him, verse 24, and the people murmured against Moses, saying, what shall we drink? Poporul a cârtit împotriva lui Moise zicând, ce avem să bem? Cross the Red Sea, and now they say, what we will drink. Au trecut Marea Roșie și acum zice, ce o să bem? Why does God allow these problems in your life? De ce îngăduie Dumnezeu problemele acestea în viața ta? I'm talking about problems in the lives of believers. Vorbim despre probleme în viața credincioșilor. Today there are many people who say, because Jesus suffered, I don't have to suffer. Mulți oameni zic, Iisus a suferit totul, eu n-am de suferit nimic. You have to understand, Jesus clearly said, before you start building a tower, sit down and calculate the cost. Domnul Iisus a zis, înainte de a zidi o cetate, stai jos și calculează costul. The path is narrow. Calea este îngustă. Today there are a whole lot of people trying to broaden the way. Astăzi sunt mulți oameni care încearcă să lărgească calea. They say, come, Jesus will heal. If Jesus, they are selling oils, they are selling, what not nonsense is going on? Îi promit, vină la Iisus, El te va vindeca, să vând munți de ulei. I went to a house here it was in Surrey, I think it was in Langley. One brother, he gave me a whole bunch of letters. He said, can you just take it? La o casă aici în Surrey, un om mi-a dat multe pachetele și mi-a zis, dar nu poți să le iei? I said, what's it? He said, this has been coming and I'm frightened even to throw it into the garbage. Can you take it away? Și am zis, de ce e asta? A zis, că uite, a venit și mă tem să le arunc în garbage. Poți tu să le iei? I collected the whole bundle, and when I came home, my uncle gets me. He says, from where did you get all of that? I said, I brought it here. Am luat și le-am dus la unchiul meu și zis, de unde le-ai adus toate astea? Le-am adus la tine. And when I opened the letter, it's from a great so-called man of God. Și când am deschis scrisorile astea, sunt de la un om așa numit al lui Dumnezeu. You know, Peter Popoff. Credeți în... Peter Popoff. And you know, these are whole letters. Sunt scrisori de la un mare sfânt. When I opened the letters, Când am deschis, some dirty water, but it is written water from Jordan. puțină apă, probabil murdară, dar scria din Iordan. And olive oil. Și ulei de măsline. And then some candles. Și puține lumânări. And what are you supposed to do with the candles? Și ce vei face cu lumânările? Light the candles and keep it here. Aprinde lumânarea și ține aici, în dreptul frunții. So, and say, Lord, enlighten my mind. Spune, Doamne, luminează mintea. If your hair is burnt, that's your problem. Că ți-a întrebat problema ta. And then the funny thing is, you have big long letters. Și sunt scrisori lungi așa. All the blessings written in Deuteronomy are written there. Toate binecuvântările din Deuteronom sunt scrise în scrisorile acestea. And then your palm is, outline of your palm is drawn on that letter. Și au desenat forma mâinii, palmei. And along with the letter there is a white gloves. Și sunt și mânuși albe în scrisoare. You have to wear that gloves, Trebuie să porți mânușile albe, apply that oil, pui uleiul and keep your hand on that letter. și ții mâna așa pe scrisoare. But there is a rider, there is something written at the bottom. Dar scrie ceva jos, în dosul paginii. Before you late, send $400, then only this thing will click. Otherwise it is password protected, it doesn't work. Dacă primiți $400, asta se va întâmpla și va avea efect, dacă nu lucrează.
Here this brother is sitting, he sent $400. Uite, fratele ăsta a trimis 400 de la Selling Jesus. vând ei pe Iisus în felul ăsta. And then the warning is, Și îngrijorarea este, if you throw away the letter, all the curse will come. dacă cumva arunci scrisorile, toate blestemele vin peste. That's why that poor brother is frightened to throw away the letters. He wants me to take it to the garbage bin. Și fratele ăsta trebuie să le arunce el, pentru că mai vrea ca eu să le arunc strigăvis. See, can you understand what all is going? Trebuie să înțelegeți ce se întâmplă. Why this? Ce asta? Because I have not understood him. Că eu nu am înțeles pe Dumnezeu. So many have been destroyed. Mulți oameni au fost distruși. Can I trust the word? Pot eu să cred cuvântul Domnului? Yes, the water is bitter. Da, apa este amară. The one who brought you before the Red Sea is the same one who brought you to Mara. Același care te-a adus în fața Mării Roșii te aduce la Mara. If he brought you through the Red Sea, can he not lead you through this Mara? Dacă El te-a dus prin mare, nu poate să vindece apele la Mara? Why he allows this in your life? De ce îngăduie asta în viața ta? He's not mad at you. Este mânios pe tine. He was mad at Egypt. A fost mânios pe Egipt. And you know what he did to Egypt? Ce ne-a făcut? You are that precious in his sight. Așa de prețios. Can you see what he did on the cross? Vezi ce a făcut pe cruce? He made Satan an open shame. A făcut o rușine din Satan. Can I accept that I am precious in his sight? Accept că sunt prețios în ochii Lui. He loves me so much. Mă iubește așa de mult. He loves me more than I love myself. Mă iubește mai mult decât mă iubesc eu însumi. That's the reason he said, I'll never leave you. El a zis niciodată nu te voi lăsa. The creator of the universe is inside me. Creatorul Universului este înăuntrul meu. Though the body is weak, Și dacă corpul este slab, why is he there with me? de ce este El cu mine? He loves me that much. Mă iubește așa de mult. I am so precious in his sight. Așa de prețios în ochii Lui. That's why he said, my just shall live by faith. Yes, A spus că cei credincioși vor trăi prin credință. The water is bitter. Apa este amară. Moses, what are we going to do? Moise, ce vom face? What did God say? Ce zice Dumnezeu? Verse 25. Versetul 25. And the Lord showed him a tree. Și Dumnezeu i-a arătat un lemn. Where was the tree? Unde era lemnul? Did it fall down? A căzut jos. When the people are grumbling, the tree is already there. Când ei comentează și cârpesc, deja era lemnul acolo. Is it true? Adevărat? The tree is already there. Era acolo lemnul acesta. What was the solution to the problem? Care este soluția la problemă? Moses cut the tree, put it into the water, bitter water became sweet. Moise a tăiat un lemn, a pus în apă și apele s-au vindecat. What does that mean? Ce înseamnă asta? Who is that tree? Cine este acest lemn? That's my Jesus. Acesta este Iisus al meu. Yes, the problem is bitter. Da, problema este amară. Put Jesus in the problem, that same problem will become sweet for Pune you. Domnul Iisus, problema va fi dulce, va fi ușor de râs. You don't have to run anywhere. Nu trebuie să mergi nicăieri. Now we are going to pray now. Acum o să ne rugăm. The bush, the tree is there under the cloud. Aceeași, Amen. Under the cloud. deci sub nor și sub foc. Yes, the water is bitter. Da, apa este amară. It's really bitter. Este foarte amară. You have walked 3 days and the water is bitter. Mergi 3 zile prin pustie și apa devine amară. But thank God there is a tree near that bitter water. Asta este o soluție acolo lângă apă. Hallelujah. You don't have to run here and there. Mergi aici și dincolo. Let it be bitter. Lasă să fie amar. But this tree will turn that bitter into sweet. Acest lemn va schimba apa amară într-una bună de bun. You might be having bitter experiences. S-ar putea să aveți experiențe foarte amare. But tonight, if you put Jesus in that experience will become sweet for you. Dacă puneți pe Iisus în experiențele voastre triste, ele vor fi ușor de dus, vor fi dulci. Look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Privește la Iisus, începătorul și sfârșitul lucrării de mântuire. He loves you. El te iubește. Then why does he allow these problems? De ce lasă încercările să vină? To test you, Să te testeze pe tine. so that the real thing comes out. Ca omul tău real să reveleze în afară. When you have a boil in your hand, Când ai un buboi pe mână, the pus is there, este puroi în el it pains. și doare. What do you do? Ce faci? Put some hot water bottles on it,
Pui apă fierbinte, sticle cu apă fierbinte să-l păzească. What do you do? Ce faci? You close your eyes or you clench your teeth, prick it, and you are healed. Doare și înțepi să iasă afară ce rău și ești vindecat. Is it true? Adevărat? Why these problems? De ce problemele acestea? There is some pus, it has to come out. Este roiul de fapt și trebuie să vină afară. Once the pus comes out, Odată ce iasă răul, then no more pain. nu mai este durere. So why that pain? De ce durerea? Something is there, it has to come out. Este ceva care trebuie să iasă în afară. Accept your mistakes before Him. Acceptă-ți greșelile tale înaintea Lui. So is there power in the oil or is there power in the name of Jesus? Este putere în de lemn sau în Domnul Iisus? You want me to apply oil Vrei să spun ulei or is Jesus there with you? sau vrei numele Lui Iisus? El este cu tine. Many a time we give importance to the oil. There is nothing in the oil. Dăm importanță undelemnului, dar nu este nimic în undelemnul acela. Nimic deosebit. Is it true? Adevărat? But we think that if the oil is not applied, that means I didn't like it. Credem că dacă nu m-am dus undelemn, nu prea mi-a plăcut. But if the oil is applied, I have great hope. Dar dacă a fost pus undelemnul, este mai bine. Why? Your hope, your faith is not on Jesus, your faith is in that bottle. Încep să crezi în sticluța, în undelemn, nu în Iisus. If you pray, will He answer your prayers Dacă tonight? te rogi, îți va răspunde la rugăciune în seara aceasta? If we have to apply oil, it is the Spirit of God that has to inspire us to do it. Otherwise, we are not doing. Să punem un de lemn, trebuie ca Duhul Sfânt să ne spună să spunem un de lemn. Altfel, minimalizăm numele Lui Iisus. No matter what your problem, Nu contează ce problemă ai, we are going to pray now. noi o să ne rugăm acum. If you want, you can come in front and kneel down and you can pray. Să te pui în genunchi dacă dorești, dacă simți. The deliverer is here tonight. Cel care te eliberează este aici în seara aceasta. The bush is there. Focul arzând, rugul arzând este aici în mijlocul nostru. It's up to me how I take it. Este la atitudinea mea cum îl iau, cum îl accept. There is power in the name of Este putere în numele Lui Iisus. Just to tell you my humble experience, it's God's grace. Never eaten any tablets till now. N-am fost în spital, n-am mâncat medicamente până acum, prin harul lui Dumnezeu. When I was sick, when I was 5 years old, I had typhoid. Mi-a fost de 5 ani, am avut febră tifoidă. My father, he was in the Indian Army Tatăl meu a fost în armată and he resigned his job, și și-a lăsat munca came out for the full-time ministry. și a venit în misiune. That's when I became sick. Și atunci eu m-am îmbolnăvit. 33 days I was like mad. 33 de zile am fost inconștient. I didn't recognize my parents. N-am recunoscut pe părinții mei. They would give me little water, I'd put it in my mouth and spit it back on my dad's and mom's face. Puneau un pic de apă pe buze și eu o scuipam afară. One day, 5 officers who were working with my father, they came to visit my dad. Într-o zi, 5 dintre ofițerii care lucrau înainte cu tatăl meu au venit să viziteze acasă. They heard that I am sick, so they came just to see me. Au auzit că fiul lui deci era bolnav și au venit să mă vadă. And these officers, they knew, because my dad was in the army, it was just few months that he left the army, so they came to visit. De câteva luni și lăsa și el slujba pentru misiune, deci ofițerii țineau cu el și încă veneau. I was inside the room and they were sitting in the other room and talking to my father. Eu eram într-o altă cameră, ei ședeau în camera mare și vorbeau cu tatăl meu. And they told my father, if you don't have money to take care of your kid, we will take care of him. Și ei au zis tatălui meu, dacă nu ai bani să duci pe fiul tău la spital, noi putem să-l ducem cu banii noștri. But don't kill him like this. Dar nu-l omorâ așa. Because by the grace of God, we trust on God and we said, if you heal, that's enough. Căci noi prin Harul Lui Dumnezeu credem și zicem, Doamne, dacă vindeci, este de ajuns. And that's the 33rd day I am mad. În a 33-a zi de când eram așa în coma asta, And these 5 officers are talking to my dad. 5 ofițeri vorbeau cu tatăl meu. And my dad just said, Lord, do I have to hear this? Și tatăl meu a zis, Doamne, eu trebuie să aud asta? I came out for the ministry because you called me out. Am venit în misiunea ta, mi-am lăsat toată slujba pentru că tu m-ai chemat. That very moment, God told my father, your son is healed.
În momentul acela Dumnezeu i-a zis, du-te, fiul tău e vindecat. My dad came into the room. Tatăl meu a venit în camera mea. It's after 33 days I'm calling daddy. După 33 de zile de inconștiență am zis, tată. I was mad. Am fost mânios. He healed me. El m-a vindecat. It's a personal experience. Jesus heals today also. Este o experiență personală. Domnul Iisus vindecă și astăzi. And it's His grace we travel around the world and tell others, yes, He is the healer. Și prin harul lui mergem în jurul lumii și spunem la toți, da, El este un vindecător. If you trust Him. Dacă crezi în El. Why He allows these problems? De ce lasă problemele acestea să vină? To test you. Să te testeze. Can we come into His presence? Poți să vii în prezența Lui? He loves us. El ne iubește. Thank God He wrote and gave us, by my stripes ye are healed. Cuvântul care l-a scris, prin rănile mele sunteți sămăduiți. Can we all stand up and can we just close our eyes and pray? Închidem ochii. Let's just open our mouth and let's talk to God. Să ne deschidem gura și să vorbim cu Dumnezeu. You must have grumbled. Poate că ați comentat, ați gândit, You must have murmured. poate ați murmurat, You must have questioned the faithfulness of God. poate că v-ați îndoit de credincioșia lui Dumnezeu. But tonight, let's rededicate our life into His hands. În seara aceasta să ne rededicăm viața în mâna Lui. He is our Savior. Este salvatorul nostru, He is our healer. vindecătorul nostru. Can we trust Him tonight? Putem să avem încredere în El în seara aceasta? Is there anyone who wants to dedicate himself again in the hands of God? Care vrea să se rededice în mâinile Domnului? We are giving you an opportunity. You must have offended God many times. Vă dăm oportunitatea că dacă ați rănit pe Dumnezeu de atâtea ori, But tonight it's a time for rededication. este un timp în seara aceasta pentru rededicare. We are giving you an opportunity. You can surrender yourself once again into the hands of Și God. oportunitatea să slujiți din nou pe Dumnezeu. We have questioned His faithfulness. Pentru că ne-am îndoit de credincioșia Lui. But thank God He hears our prayers. Dar mulțumim lui Dumnezeu, El ne ascultă rugăciunile. When we all are praying, is there anyone who wants to rededicate himself? You can come down, kneel down, and feel free in the presence of the Lord. Care vrea să se rededice în slujba Domnului, puteți să veniți și să înaintați aici sau să vă rugați în genunchi. Feel free in the presence of the Lord. Simțiți-vă liberi în prezența Domnului. Hallelujah. There is healing in the name of Este Jesus. vindecare în numele lui Iisus. There is spiritual healing, there is physical healing. Este vindecare spirituală și fizică. Let's surrender ourselves once again. Să ne predăm. Hallelujah. Let's open our mouth and let's thank God. Let's worship Him. Să Hallelujah. lăudăm, să-L slăvim pe Dumnezeu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Hodi balaraba shamdili badri bikudaraba labara dili yoraba kada baba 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 laba. Victory in the blood of Jesus. Victory in the name of Jesus. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Di balaraba shibarada dili bilabala balabari dili bikudala baba baba baba. Hallelujah. Hallelujah. We praise you, Lord. We praise you, Lord. Hallelujah. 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 No matter what your problem, let us bring it before the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus, we praise you. We praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.